Hei, salutați și bine v-am regăsit la un episod pe acest canal. Astăzi o să vă arăt cum să vă prindă mașina 500.000. 500 de milioane sau avea. O să vă spun că o să prindă foarte mult. Luați golful și vă spun cum să-l tunați. Nu faceți nimica, dați aici. Băgați ce fac aia. Băgați motorul ăsta de 200.000. Dați aici. Băgați motorul ăsta de tot de 200.000. Băgați ăsta de 150.000. Nev ăsta primul, ăsta al doilea. Și ăsta cutia asta. Și atât. Deci să vă mai explic o dată. Băgați motorul ăsta triple turbo nev exhaust și ăsta chip tuning și intercooler. Cu astea le puneți atâta. Nu faceți nimic. Intrați pe single player, dați pe Kitty și faceți după mine tot ce fac eu. Că dacă nu faceți asta, nu o să vă meargă. Deci, cam așa vreau să spun mașina. Deci, nu e aia care dai pe nu să fugi. Nu e asta așa care dai pe nu și să fugi. Am o variantă de șmecheră. Să zicem așa. Deci fiți atenți. Stați să se duce benzină. O să revină cum o să bag benzină când mă duc până la benzinărie. Sau de fapt o să fac așa, că nu o să mi se ducă benzină, o să mai am. Dar să vă arăt că nu prind atâta cât spun eu 50 de ani. Deci dacă dau până celălalt, nu prinde decât vreo 100 așa ceva. Uitați-vă. Prind 100. Abia prind 100, vedeți? Să întoarcem. Să vă arăt cum să faceți. Asta e cea mai șmecheră metodă. Deci nu vă recomand să faceți asta. Să nu vă dați bani în mașină niciodată. Nici mult, nici puțin. N-am pus nici puțin. Dar hai să vedem că eu zic că prinde. Am stricat-o, las fără pe mine. Vedeți că abia prinde stricată 4. Abia prin 6 și 9. Haide. Mai repede prinde cu spatele. Uitați-vă. Da, mai bine mergem cu spatele. Că până ajungem facem o eternitate. Reparați, că abia mergem. Ce ați văzut, da? Ați văzut, da? Că abia prinde. Abia prins 100. Uitați-vă aici și învățați. Deci, dați ăsta jos, care ridicați mașina
și așteptați până se coboară jos. Așa să coborăm. Dați aici mult, așa. Băgați aici pe mijloc. Să vedem dacă e bine. Hai că e bine. Deocamdată e bine. Dați pe manual. Stai să că încă n-am făcut nimic. Dați pe manual. Și așteptați până ce să fac. Accelerați până în treapta 7, în viteză 7, așa, deci trebuie să prinde foarte rău, foarte greu, adică până la 8 și la 7 și acum dați pe manual, când ajunge la 8 dați pe manual. Așa, dați pe manual. Și vedeți că acum nu se mai ridică acum. Deci ați văzut? Așa. Uitați. Uitați-vă la două. Se prinde. Deci, mașina mai rapidă de atâta am văzut în viața mea. Deci, uitați-vă. Nu am văzut nici mai rapidă ca asta. Nu pot să controlez. Nu pot să controlez. Că trebuie fără mașină. Dreptul meu. Deci dacă vreți să opriți, dar mai rapid o mașină de atâta n-a văzut în viața mea. Și mai o să mai arăt un bug. Un bug, atâta mi-am. Dar ne trebuie o mașină mai rapidă. Că până ajunge cu asta face mult. Nu un Lamborghini care era crom, dar nu l-am mai făcut eu crom. I-am schimbat culoarea. Că chiar era crom. Eu nu zi la mișto. Asta măcar fuge. Ce mașinile nu iau curbele bune. Deci uitați-vă aici cum iau curbe mașina. Ia să. Uitați-vă. Pornim care la mițu. Așa cum. Vă duceți aici. Vedeți, da? O puneți lipită de perete. Deci niciun centimetru să nu lipsește. Gen așa. Așa de lipită. Și dacă ieșiți din mașină, vi se întâmplă asta. Ați văzut? Vi se întâmplă asta. Ați văzut că ați trecut prin pereți. Și acum dacă vrei să treci, ar cam trebui să ieși înapoi, dar e fucking șmecher bug-ul ăsta. Nu așa că e șmecher. Și nu atâta am avut pentru azi. Nu uitați să vă abonați, să dați un subscribe. Și ne mai vedem noi cu alte buguri. Pa, pa!